Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod de ce cu un joc nou, Rocket Royale. Într-un fel ca Fortnite, mai că e o variantă puțin mai pixelată, ceva de genul. Nu știu de ce de asta se încarce, de-abia am intrat de fapt. Și am început să filmez ora 8, acum filmez ora 8 dimineața, uitați, așa. Google Play. Ce e asta? Se încarcă acolo unde e racheta aia care se tot învârte. M-am jucat joculețul ăsta, mi s-a părut interesant și am zis să vi-l arăt și vouă. Ca să scrieți în comentarii să ved dacă vă place. Să scrieți acolo și să mai ziceți dacă mai vreți episoade cu alt joculeț. Bun, aici intrăm și noi într-o rundă frumușel. Știu să mă joc cum am jucat și Fortnite. Și place Fortnite, mă joc așa. Strategie așa, vezi unde se duce glonțul la sniper. Așa și tot așa. Nu am rămas niciodată din 100 de player singur pe Fortnite, adică ultimul singur. Și aici te învață controlele jocului. Bine, asta chiar e inutil acum pentru mine, pentru că m-am jucat și Fortnite, m-am jucat asta încă o dată. Cu multe. Și da, de aia. E cam mai iure așa. Să fie așa. Să pun puțin stop să vedem până când ajunge să intre în rundă. Iată că am revenit și am intrat și noi într-o rundă. Uite, aici e portalul prin care intrăm așa. Bă, loguiește jocul ăsta că sunt. Mai avem vreo câteva secunde până să intrăm. Uite așa, stai, crouch. Barca aici care nu face nimica. Ori cuprinde apa. Cine știe de ce. Bagul. Uite și s-a deschis portalul și în portalul acesta, dacă noi intrăm, ne va trimite undeva aici cu pickaxe sau ciocan. Alt player, nu e aici. E mai bine să zic eu să fug acolo, să fur arme. Repede. Pronto, de fapt, și repede. Băi, mă, aici. Fugiți, mă. Armă. Bine. Da, n-am gloanțe. Te rog, nu. Nu fă asta. Nu trebuie să faci așa. Nesimțitule. Mamă, cât ghinion, nici bine n-am început jocul și mă atacă unul. Bă, leleu. Bă, să nu mor aici. Că poate găsesc și aici. Băi, unul aici. Cu pistol. Du-te, mă, de aici. M-a avut ghinion. Era 22 în viață. Du-te, mă. Ăsta mai era ăla care mă fugea, făcărea. Ăsta era ăla care mă omoră. Da, cu 20 sunt aici. Bine, nu m-am jucat de mult. Nici nu că am dat seama că nu prea sunt eu priceput acum. Știu eu să joc. Nu știu de ce, dar tot apare prostia asta aici, care nu cred că puteți. Nu știu de ce mi-apare. Reclamă, o să dau puțin stop la video ca să trecem peste. Gata, s-a terminat reclamă. Rocket Royale. Așa, intrăm aici și o spun iar. Dar de fapt cred că pun prea multe stopuri. Hai să vedem și voi puțin care. Eu acum filmez de la bunicii mei. Stai, mi-a făcut pizza. Bine, mi-a făcut de casă. Nu arată. Mi-a dat jocule. Ta-ta! Mă, dar meciul era deja început? Oh my god. Mamă, dar cred că am început așa forțul. Meciul era deja început și eu nici n-am reușit să intru.
Uitați, așa poți să vezi din first person. Arată mai șmecher așa, nu știu, să scrieți în comentarii cum ați vrea voi să mai filmez jocul ăsta. Așa, first person sau normal. Carcama, două glonțe, treci cu două. Ok, altă casă, aici ce, o mitralieră, adică asta e perfect. Hai că n-am început rău, nu pot să zic că am început rău. Dar avem o armă epică, ceea ce e bine. Cred că e epică. O arăt așa cu mov. Ia ce în casa. Oh, regat ceva acolo. Ceva regat acolo. Mamă. Ia ce aia? Bă, dacă e bazucă. Nu e bazucă. Ce e asta, mă? Mașină? What is that? Bun. Asta e mitraliera cu care am murit înainte. Ce, mamă, dar câte arme am. Dar care e faza, mă, cu mașinuța asta? Pot să explodez. Ia, îmi dau și eu de player pe aici. Stai să dau și eu. Acum să... ce e portal sau ceva, ar trebui să sparg ceva ca să fac material small. Se pare că nu merge să spargi pietre. Lemn așa merge. Bun, am găsit un portal cu care putem să ne teleportăm. Mai sunt... iată-l. Mama, asta avea arme legendare. Mamă, asta avea sniper legendar. Dar n-are glonțele. Mamă. Ia uite.
dacă dau win aici. Chiar mi-aș dori să dau un win pe jocul acesta. Ia uite. Nu să tragi. Da, lanț automat. Bă, dar nu știu unde a dispărut playerul ăla. Mai suntem doar 10. Mamă, ce mi-am luat-o. Mamă. Cam atâta cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa.